Cazul rar de circumcizie psihotică. În anul 1972, Kozo Okamoto, împreună cu alți doi compatrioți japonezi, a participat la un atac terorist în incinta aeroportului internațional Ben Gurion din Tel Aviv, în urma căruia au rezultat 26 de morți și peste 80 de răniți. A fost prins și aruncat în pușcărie, unde s-a autocircumcis, folosind o unghieră pe motivul că dorea să devină evreu. Această formă de automutilare face parte evident din domeniul psihopatologiei și o menționez aici doar ca fapt extrem. Doar la egipteni mai auzim de autocircumcizie, unde legendele din Cartea Morților pomenesc cum zeul soarelui Ra s-a autocircumcis, iar din sângele care a curs a creat două zeități minore. Din punct de vedere istoric, circumcizia era practicată la egipteni, fenicieni, etiopieni, la unele triburi din Africa și America, la arabi și musulmani. Voi ce părere aveți referitor la acest subiect? Sunt curios să aflu în secția de comentarii. Mulțumesc pentru atenție, toate cele bune!